Care sunt etapele precursoare perioadei de vindecare a danturii fixe pe implanturi? În prima etapă trebuie să ne vedem la o consultație cu medicul chirurg și împreună cu medicul protetician pentru a vedea cum a decurs vindecarea. Dacă avem implanturi în os nedescoperite, doctorul chirurg o să facă descoperirea lor și o să pună un formator gingival, cu care vom sta o săptămână. În etapa 2, după perioada de vindecare a gingiei, ne prezentăm pentru amprenta finală. Cum decurge această amprentă finală? Cu ajutorul unui scanner și al unor bonturi de scanare speciale pe care le-am folosit, inclusiv în amprenta după intervenția chirurgicală, vom lua amprenta fidelă a câmpului protetic după perioada de vindecare. După terminarea amprentei, vom face și un set de poze pentru tehnician sau o scanare facială, creând un model 3D al feței pacientului, plus posibil, în funcție de pacient sau de caz, să luăm mișcările 3D ale mandibulei în raport cu maxilarul pacientului. Toate aceste informații le trimitem digital către laborator. El ce va face? Va începe să creeze pe pozele și scanările 3D pe care noi le-am trimis un viitor model al dinților pacientului. În etapa 3, vom primi de la tehnician acel model printat, îl înșurubăm pe implanturi și vom vedea în proporție de 70-80% cum vor arăta viitorii dinți. Nu ne uităm în această etapă la culoarea dinților, ne uităm strict ca formă, ca și contur, cum vorbim și cum se prezintă ei la nivelul feței noastre, cum susțin buzele și dacă apar lucruri mici care trebuie modificate, să le putem modifica în această etapă, unde este o modificare mult mai ușoară de realizat și putem să vedem împreună cu pacientul cât mai aproape de rezultatul final un produs incipient. În etapa 4, după ce am avizat această machetă, pacientul va vedea cum vor arăta dințișorii finali pe structura de titan. De obicei, după această probă, durează câteva zile până avem și gingia fixă și dinții finali. Ulterior primim dinții de la tehnician, după ce a pus și gingia finală, se montează la pacient în gură, se face o radiografie finală și după aceea pacientul va putea să-și reia viața ca și cum nu ar avea dințișorii puși.